Trei declarații. Prima. Noi salutăm decizia de ieri de a refuza candidatura domnului Plahotniuc la funcția de prim-ministru. Noi ne-am expus opinia anterior că noi nu vom vota niciun candidat. Sturza, Plahotniuc, Sandu, cine n-ar fi. Noi nu votăm candidaturi ale prim-ministrilor în acest Parlament, deoarece considerăm că doar alegerile parlamentare anticipate sunt o soluție. În legătură cu aceasta, noi considerăm că dacă astăzi, până la sfârșitul zilei, nu va fi înaintată o candidatură la funcția de prim-ministru de către președintele țării, noi considerăm că sunt temei legale pentru ca, începând cu ziua de mâine, să înceapă procedura de dizolvare a Parlamentului. Nu avem ce pierde timpul. Mă refer aici și mă adresez și lui Timofte și la alții. Pentru ce să pierdem timpul? Dizolvăm Parlamentul și mergem mai repede la alegeri parlamentare anticipate. Haideți să mergem cetățenii să ne dea aprecieri la toți. Și la cei de pe stânga și la cei de pe dreapta. 2. Pentru a asigura atingerea acestui obiectiv, cât și la solicitarea mai multor colegi, atât de partid cât și sunători din teritoriu. Sâmbătă la orele 12, Partidul Socialiștilor organizează o acțiune masivă de protest în Chișinău cu genericul Vrem alegeri parlamentare anticipate. Dizolvarea Parlamentului și alegeri parlamentare anticipate. Acțiunea de protest va avea loc în fața